Bună dimineața sau bună ziua, depinde de vă aflați, bine m-a regăsit. Aș vrea să încep această dimineață cu metafora fundamentală a postmodernismului. Pe mulți îi avertizez că sună blasfematoriu. Metafora Dumnezeu este mort. Ce însemnează de fapt aceasta? Și de ce este metafora fundamentală a postmodernității? Mai întâi vreau să repet o anecdotă care ați auzit-o de multe ori. De la Învoane, ați citit-o prin curier sau mai știu pe unde, că cineva a scris pe un perete Dumnezeu e mort, Friedrich Nietzsche de sub, și cineva a scris de sub Nietzsche e mort, Dumnezeu. Bun. Această anecdotă dovedește că creștinii care s-au speriat de caracterul blasfematoriu al frazelor Nietzsche niciodată nu au înțeles ce a vrut să spună. Și vreau să înțelegem ce a vrut să spună, pentru că de aici pornim în regândirea întregii problematici teologice a creștinismului. Nietzsche fiind un teolog, un teolog deghizat. Așa că citesc din cartea Știința veselă, așa se traduce, sau Bucuria științei. The Gay Science e tradus în engleză și poate să aibă un sens înșelător, Gaia Sciența. De fapt, Gaia Sciența era în Italia știința trubadurilor. Și ideea este de știință seculară și știință ca bucurie, ca satisfacere gratuită a curiozității, fără un sens teologic și fără neapărat o unitate sistematică sau sistemică. Deci, este subtitlul aforismului sau lanțul de aforisme se numește Motivul bucuriei noastre. Cel mai mare eveniment din timpurile recente, acela că Dumnezeu este mort, că credința în Dumnezeul creștin a devenit de necrezut, a început deja să-și arunce primele umbre asupra Europei. Pentru puțin, al căror ochi sunt destul de deschiși ca să vadă subtilitatea acestui spectacol, unii sori au apus și anumite credințe vechi și profunde s-au transformat în îndoială. Lumea noastră trebuie să le apară în fiecare zi mai mult ca seară, mult mai neîncrezătoare, mult mai ciudată, mult mai veche. Dar, spune mai departe, el trec câteva rânduri mai jos, mult mai puțin oameni știu că acest eveniment, ce însemnează acest eveniment. Și în ce măsură prăbușirea acestei credințe, care a fost subminată, va duce la o prăbușire a tot ce a fost construit pe ea. De exemplu, moralitatea europeană. Lunga secvență de prăbușiri, destrugere, ruine și cataclisme, care este de acum de nelăturat. Cine poate să o prevadă în zilele noastre? Cine va fi profesorul acestei monstruoase logici a terorii? Cine va fi profetul întunericului și al eclipsei acestui soare care, vă rog să fiți atenți la expresia aceasta, care probabil nu a avut niciodată precedent pe pământ. Ca atare este un soare cum n-a fost niciodată pe acest pământ, Dumnezeu. Și ceea ce afirmă nici aici nu este pur și simplu secularizarea spațiului european, cum înțeleg mulți, sau un manifest ateist, cum îl înțeleg predicatorii inculți, ci el afirmă aici că anumită certitudine fundamentală pe care se bazează toate valorile noastre se prăbușește, s-a prăbușit deja. Și că va fi un cataclism. Și că Dumnezeu este un soare, așa cum nu există niciodată în lumea noastră, și care se stinge. Bun, de ce se stinge acest soare? Pentru că, spune el, credința în Dumnezeul creștin a devenit de necrezut. Și, în principal, el afirmă că știința este motivul principal
pentru care omul nu mai poate crede în Dumnezeu, dar aș vrea să spun, știința nu privită în sensul vulgar al cuvântului, ci în sensul de cunoaștere care respinge metafizica și se concentrează doar asupra ceea ce este secular și este palpabil. Respingerea metafizică ca o iluzie. Despre aceasta vom mai vorbi puțin mai târziu, dar vreau să trec acum la alt pasaj. Într-adevăr, noi filozofii și spiritele libere simțim ca și cum atunci când auzim vestea că vechiul Dumnezeu este mort, ca și cum o nouă dimineață strălucește asupra noastră. Inima noastră este plină de recunoștință, uimire, speranță, premoniții. În sfârșit, orizontul nostru apare din nou liber, chiar dacă nu este luminos. În sfârșit, corăbile noastre pot să se aventureze iarăși, să se aventureze să facă față oricărei primejdii. Orice îndrăzneală a iubitorului de cunoaștere este permisă din nou. Marea noastră este deschisă iarăși. Probabil niciodată nu a fost o mare atât de deschisă. Vreau să discut acest concept de mare deschisă, pentru că aici este punctul nostru de plecare. Deci observați că Nietzsche face o profeție. Anume că conceptul de Dumnezeu nu se referă la Dumnezeu, că nu vă spun la Dumnezeu ca entitate metafizică. El e un agnostic. El nu spune că Dumnezeu există sau nu există. Dar un anumit concept de Dumnezeu a apus, zice el. Lumea nu-și dă seama încă. Și unii foarte puțini care își dau seama sunt înspăimântați. Cei mai mulți nu-și dau seama. Va urma, spune el, prăbușiri și cataclisme și conflicte și sânge și războaie, dar oamenii nu sunt conștienți de aceasta. Însă, zice, noi ne bucurăm. De ce ne bucurăm? Pentru că orizontul nostru este iarăși deschis. Pentru că pentru prima oară putem iarăși să ne aventurăm în terenul cunoașterii. De fapt, spune el, niciodată nu am avut o asemenea mare deschisă. Acum, să nu înțelegem greșit. El nu vrea să spună că cum ar fi un credincios care se teme să cerceteze, să citească din cauza că știe că Dumnezeu nu-i dă voie, cum ar fi probabil multe figuri familiare nouă, care știu că n-au voie să citească, n-au voie să știe, n-au voie să cerceteze și așa mai departe. El nu se referă la aceasta. El nu vrea să spună că noi, fiindcă nu ne mai temem de Dumnezeu, acum putem să cunoaștem biologie și astronomie și filozofie. Nu, vreau să spun altceva. Că de fapt cunoașterea umană nu va mai considera anumite axiome care au fost socotite ca orice axiome adevărul evidente, care nu trebuie negociate. Și eliberat de aceste axiome va putea să navigheze pe mări necunoscute. Aceste axiome sunt, de exemplu, axioma binelui și răului, axioma adevărului și minciunii, axioma rațiunii. Aceste axiome Nietzsche spune și cu foarte adânc flair filozofic aici, vor dispare din cunoaștere în viitor, deja dispar, nu mai sunt valabile, sunt doar o inerție. Și ca atare, în morală, în filozofie, nu numai în știință, dar în morală, în filozofie, în religie, noi vom putea mintea noastră va putea să exploreze anumiți termeni, pentru că desprinzând de aceste axiome, vom putea merge mai departe, cum ar fi, de exemplu, să folosesc o paralelă, care dovedește că premoniția lui a fost foarte corectă. De exemplu, în înțelegerea Universului, ne eliberăm de axioma euclidiană și judecăm universul neeuclidian în relativității, dar mergem mai departe și ne eliberăm de axiome fundamentale de spațiu, timp și loc în fizica cuantică și aceasta ne permite să înțelegem fizica. Într-un mod asemănător, anumite axiome de adevăr absolut, de bine și rău, lăsându-le la o parte, înțelegem morala și înțelegem filozofia și problema omului altfel decât până acum și suntem liberi să le explorăm. Toate acestea într-un univers deschis, deși nu luminos. Vreau să discut însă această metaforă. Care este originea acestei metafore a mării deschise? Se găsește este vorba de coperta cărții lui Francis Bacon, Instauratio Magna, scris în 1620, în care arată cum corabia cunoașterii trece prin coloanele lui Hercule, trece Gibraltarul și intră în ocean. Ceea ce vrea să spună Francis Bacon era că, vorbim în secolul XVII, că gândirea europeană trebuie să se emancipeze de canoanele gândirii clasice. Gândirea era încă
stăpânită de filozofia greacă. Și depășind această filozofie greacă, ceea ce recomanda Bacon era empirismul. Era în opoziție cu gândirea deductivă a grecilor, o știință să aibă bază empirică. Desprinzându-se de lumea clasică, bineînțeles că a fost în jurul Mediteranei. Acum, Bacon trăia în epoca marilor descoperiri geografice, marilor explorări ale Imperiului Britanic. Și ca tare, el vede, așa cum o corabie iese din Marea Mediterană și traversează oceanul și ieși din lumea veche, intră în lumea nouă. La fel, corabia cunoașterii este din lumea veche, din lumea clasică. Și modernitatea implică o altă paradigmă de cunoaștere. Aceasta este ideea lui Bacon. Ceea ce vreau să spun aici este că conceptul de Dumnezeu a apărut în lumea mediteraneană. Este ceea ce numea Jaspers revoluția axiologică. Și că acest concept de Dumnezeu a apărut în lumea mediteraneană și a avut baze religioase și filozofice adânci și a fost un soare cum niciodată n-a răsărit altul pe pământ, îl recunoaște. Dar el consideră că evoluția gândirii umane a intrat într-o fază în care depășește gândirea lumea veche, să zic așa. Lumea mediteraneană, greacă, creștină și intrăm într-o fază nouă, cea pe care noi probabil numim astăzi postmodernism. Și nu putem spune decât că a avut dreptate din acest punct de vedere. Acum, întrebarea pe care aș vrea să ne punem este: care este în ultima instanță esența acestei gândiri vechi? Sau aceste gândiri care nu mai poate răspunde la întrebările omului de astăzi? Și esența ei nu este neapărat religioasă, ci este metafizică. În sensul că grecii au plecat de la premisa că adevărurile geometriei euclidiene și apoi adevărurile filozofice, care au fost deduse după aceeași metodă ca și geometria euclidiană, sunt axiomatice. Și de unde le știm, e întrebarea. Le știm pentru că ne naștem cu ele în suflet. Omul este făcut din suflet și trup. Și sufletul are niște adevăruri veșnice, are frumusețea veșnică, adevărul veșnic, binele veșnic în el. Pentru că Dumnezeu este spirit. Și adevărul veșnic, binele veșnic, frumosul veșnic, locuiesc în Dumnezeu. Deci asta vine de la greci în principal. Și a fost foarte bine integrată în teologia iudeo-creștină. E bine, ceea ce aduce secolul XIX la sfârșitul lui și secolul 20 cu siguranță mai mult, este un mare semn de întrebare asupra acestui concept. Mai întâi, ți minte, Charles Darwin avea o notă într-unul din carățelele sale, în care spune așa că Plato considera că marile adevăruri pe care le luăm de la sine înțelese în morală, în filozofie, în logică, sunt de la sine înțelese pentru că sufletul le cunoaște dintr-o preexistență anterioară. Și Darwin adaugă câteva cuvinte de desubt. Read monkeys for preexistence. Citește maimuțe în loc de preexistență. Adică ce vrea să spună Darwin este noi nu avem aceste adevăruri în mintea noastră din cauza că sufletul e preexistent, ci ele s-au format în mintea noastră, în creierul nostru, în urma evoluției. Asta este prima idee. Alții, cum a fost Karl Marx, au avansat alte idei, că de fapt multe lucruri care le considerăm adevăruri fundamentale, axiome fundamentale, sunt de fapt adevăruri sociale, convenții sociale, pe care o anumită societate le alege ca fiind nenegociabile ca să poată funcționa altfel. Dar că la o analiză atentă se dovedesc că acestea cad. În principiu, ideea fundamentală aici este prăbușirea metafizicii. Și mai ales prăbușirea ideii de raționalitate a lumii. Aș vrea să ne ocupăm de această idee, dar este puțin timp acum. Dar vreau să introduc puțin ideea aceasta de prăbușire a raționalității lumii. Papa Benedict al XVII-lea a intrat în necaz mare când a vorbit la Universitatea din Regensburg și a amintit că a atacat islamul și pe bună dreptate, nu-i reproșez. Și a atacat și postmodernismul. Și aici am putea spune că n-a înțeles ceva, deși erudiția lui și intențiile lui sunt lăudabile. Papa spunea că creștinismul este religia Logosului și ca atare pleacă de la conceptul că lumea este rațională. În timp ce postmodernismul
consideră că rațiunea este un subprodus al evoluției Universului sau al evoluției omului. Nu este ceva esențial. Și că, de fapt, poate fi doar primejdioasă. Și în acest punct de vedere, el avansa nevoia bisericii de a recunoaște metafizica creștină, nevoia lumii de a recunoaște metafizica creștină, susține pe bună dreptate că miezul modernității este, de fapt, metafizic-teologic. Și modernitatea are origine teologică, nu se poate obiecta nimic împotriva papei. Acum, aș vrea să închei cu o altă parabolă a lui Nietzsche, pe care au folosit-o de Gay Science, dar nu o să o mai citesc, fiindcă stilul e încălcit, așa cum știți, și traducerea la prima vedere este și mai încălcită. El spune că a existat o planetă. Și pe această planetă a existat o ființă care nu avea nici gheare, nici colți ca alte ființe. Era cel mai nenorocit animal cu putință, un scavenger care mânca cadavrele rămase din prada leului și altor animale. Și acest animal prăpădit, slab, fără putere de apărare, a inventat și el o armă cu care să apere, și aceasta a fost rațiunea. O armă cu care să păcălească alte animale și să nu se lase la rândul lui păcălit de altele. Și la un moment dat a ajuns la concluzia că rațiunea, care este, spune el, pentru om ceea ce este ghearele pentru un animal, ceea ce scolții pentru alt animal, deci un instrument de supraviețuire, lupta pentru existență, că rațiunea este cel mai important lucru din univers. Că rațiunea este esența universului, că este totul. Zice el, probabil că și Păianjenul, zice Nietzsche, gândește că plasa lui pe care el o produce din el însuși este cel mai important lucru din univers. Este scopul întregii evoluții a universului, este ca să existe plasa de Păianjen. La fel, omul crede că scopul întregii evoluții a universului și a vieții biologice este ca să ajungă la rațiune. Că rațiunea este modul prin care Dumnezeu se cunoaște pe el însuși. Și Păianjenul spune că plasa e modul prin care Dumnezeu se recunoaște pe el însuși, că la început a fost o plasă de Păianjen, tot avem de plasă de Păianjen, dar, zice el, în timp ce oamenii dezbăteau dacă rațiunea este sau nu este lucrul cel mai important și care este importanța rațiunii și ce este mai important în rațiune, de fapt n-au apucat să termine această dezbatere, că planeta lor s-a scufundat în întuneric, viața a dispărut, soarele lor s-a stins, planeta lor a pierit și nimeni nu și-a aduce aminte de ei. Cam aceasta este ideea. Nu, rațiunea nu este substanța lumii, este un produs secundar în evoluția lumii și a universului. Și această concepție, dacă nu explicit, implicit, se va găsi în toată gândirea europeană de acum înainte. Deci vorbim despre o gândire post-logos, post-rațiune. Noi spunem postmodernă. Vă mulțumesc, ne revedem iarăși mâine.